Meseria lui Alex. Acum vă demonstrează cum se produc gordon. Ce sunt astea? Gordon umbilical. Umbilical. Gordon bleu. Uite aici. Întoarceți-vă, vă rog, aici să vă filmeze în cadru. Așa. El e maestru bucătar. Se învârte alea, uite, nu găsește aia, spune. Oh, frige! Cea mai aproape, uite, băieții cum stă acolo, lipiți. Așa. Deci, vă rog, puteți să ne povestiți și nouă ce preparați acum. Deci se storc cartofii. Procedeul, cum se numește, vă rog, procedeul acesta? Procedeul tehnic? De fierbere? Nu, de... Ce faceți acum aici? Asta să nu pierdem cartofii, dar facem. Deci procedeul de păstrare cartofi. Se cerne cartofi. Practic apa. Da. Ce gâz ai făcut? Gâz e abur, știi? Gâz. Gâz. Frumos. Uite, se învârte. Procedeul de învârtire sau... De întoarcere. De întoarcere. În timp.